Hei, salutare față, veniți la episodul meu cu Costel. O să facem nouă reacție creepy la top 10 România. De la ce top 10 România. Dacă s-a apăsat butonul și de like și subscribe, dați așa cu voi acolo o abonare la el. Uitați acum mă abonez și la el. Da, de aici. Mă abonez la el. Și să apăsați butonul și de like și de subscribe să facem reacția la top 10 cele mai ciudate site-uri de pe internet. Butonul și de like, subscribe și azi de drum cu videoclipul. Înainte să vă spun un lucru, vreau să vă zic că vă mulțumesc foarte mult pentru cei 17 abonați pe care am. Vreau să fac, chiar poate într-un an pot să fac 1.000.000 de 1.000 de abonați. Poate să fac 1.000 de abonați. Să vă butonul de like și subscribe și azi de drum cu videoclipul. De la site-uri care spun când vei muri, la site-uri pline de povești bântuite și o fantomă care te va urmări pe tot internetul. Doar cei cu inimi puternice se vor încumeta să viziteze aceste site-uri. Iată 10 cele mai ciudate site-uri de pe internet. 10. Dead Clock. Dacă cineva ți-ar spune momentul și data exactă în care vei muri, ai vrea să știi? Acest serviciu îți este oferit de website-ul Dead Clock. E de înțeles faptul că majoritatea... Doar să scrieți în comentarii dacă vreți să faceți și noi asemenea lucruri, să intre pe site-ul să scriem acolo Dead Clock și să... Pardon, dacă vreți să facem asemenea lucruri, dacă când murim. Oamenilor nu vor să știe momentul când vor pleca de pe pământ, dar alții țin morții să afle. Site-ul cere câteva date personale, cum ar fi numele, data nașterii, înălțimea, greutatea, genul și ce fel de stimulente consumi, cum ar fi alcool, țigări sau alte substanțe. Apoi site-ul te întreabă, deci, vrei să știi când? Va calcula ziua în care vei muri. Îți va spune și cât timp mai ai de trăit. Adică îți va arăta o numărătoare inversă înfricoșătoare. În plus, procentul vieții care a trecut deja se află afișat în lateral ca să te anunțe cât de mult ți-ai irosit deja din viață. 9. Creepypasta. Creepypasta îi îngrozește pe utilizatorii de internet încă din 2008. Termenul creepypasta provine din argou și se referă la un text copiat. Acest site web este o colecție de povești fictive de groază. Deși sunt scurte, poveștile paranormale menite să te sperie sunt destul de îngrozitoare încât să te facă să sari de pe scaun la auzul celui mai mic sunet. Creepypasta a devenit faimos în 2014, după ce o fetiță de 12 ani a fost înjunghiată de două prietene, exact ca în povestea Slenderman. Care a fost motivația prietenelor pentru crimă? Voiau să le arate scepticilor că povestea cu Slenderman e reală. Printre poveștile îngrozitoare se numără Jeff Ucigașul, Ted Speologul, Ben Înnecat și Sony Exe. Vrei să încerci o metodă sigură de a te speria? Accesează creepypasta cu luminile stinse. 8. Informații Dead Row. Vei afla că nu există ceva mai înfricoșător decât să citești ultimele cuvinte ale unor criminali. Exact acest lucru este oferit de site-ul Dead Row. Website-ul afișează ultimele cuvinte ale prizonierilor, fiind actualizat continuu cu cuvintele de la cele mai recente execuții. Există o secțiune care arată când va avea loc următoarea execuție planificată și o altă secțiune care îți oferă informații despre oamenii care sunt condamnați la moarte în prezent. Poți găsi un grafic în care sunt trecuți criminalii decedați, numele, vârsta, rasa și data morții. În plus, vei putea citi și ultimele cuvinte pe care le-au lăsat în urmă. 7. Staggering Beauty. Există un lucru important de știut cu privire la Staggering Beauty, frumusețe răpitoare. Dacă ai epilepsie, ar fi bine să te ferești de acest site cu totul. La prima ta vizită, Staggering Beauty te va speria de-a binelea. Nu există cuvinte care să descrie panica generată de acest site, dar vom încerca să explicăm. Staggering Beauty reprezintă un concept cu o dispunere destul de simplă. Odată ce intri pe website, o creatură asemănătoare cu un vierme negru cu ochii albi se holbează la tine. O creatură pe care o poți desena cu ușurință în Paint, dar care aici pare mult mai înfricoșătoare. Când miști cursorul, viermele îl urmărește. Pe măsură ce îl miști mai repede și mai repede, viermele ține pasul. Iată de ce i-am avertizat pe cei care suferă de epilepsie. Viermele începe să strălucească în culori diferite, te amețește cu tot felul de imagini, în timp ce volumul melodiei de pe fundal este dat la maxim. 6. Best Gore. Best Gore este un site web
care găzduiește videouri și fotografii grafice din viața reală care portretizează evenimente precum crime, tortură, sinucideri, operații chirurgicale, mutilări și accidente. What the fuck? E greu de crezut că un astfel de site a existat în afara dark web-ului, dar îi se datorează slovacului canadian Mark Merrick, care în cele din urmă a fost arestat pentru încălcarea legilor morale publice canadiene. bestgore.com oferea știri, fotografii și videouri la care utilizatorii puteau comenta exprimându-și opiniile. În 2012 a atras atenția autorităților în urma postării unui video care ilustra crima lui Jun Lin. Asta a fost picătura care a umplut paharul, iar autoritățile canadiene l-au arestat pe Mark. În timpul procesului, unul dintre investigatori a descris site-ul ca un site rasist care incită la ură, violență, o violență mai presus de normalitate. În ianuarie 2016, Mark a pledat vinovat pentru acuzațiile de corupere morală și a primit o sentință de 3 luni de arest la domiciliu și 3 luni de serviciu în folosul comunității. Mark a renunțat la conducerea site-ului, dar își păstrează opinia că nu a fost nimic greșit. De fapt, acesta susține că site-ul a salvat mulți oameni, în ideea în care conținutul ilustrat aici i-a salvat pe utilizator să evite condusul neglijent, cascadoriile pe motociclete, jucatul cu stivuitoarele, descurajându-i chiar de la suicid. Cumperi mai mult, plătești mai puțin pe bucată. La Metro e mai avantajos și mai accesibil. 5. Gata, am venit. Fifth Nail. Go. Vrei să știi cum arată ideile unui psihopat? Site-ul înfricoșător Fifth Nail îți va arăta această posibilitate. Arată precum un blog normal. Asta până citești secțiunea Informații despre. Vorbește despre un mit creat de Gypsy, cu privire la cele 5 cuie folosite de execuția lui Hristos. Povestea explică cum există 5 cuie și nu 4. Al 5-lea cui era menit să-i străpungă inima, dar Gypsy l-a ascuns de soldații romani. În unele povești, aceștia au fost pedepsiți de Dumnezeu pentru că i-a prelungit suferința lui Hristos. Apoi este menționat că existența acestuia este discutabilă, asta dacă nu e în considerare metafora. Această relatare îi aparține lui Joseph E. Duncan al III-lea, un blogger prolific și gazda unui canal de YouTube. Este de asemenea și un criminal în serie, condamnat, care își ispășește cele 11 sentințe pe viață, așteptând pedeapsa capitală. Blogul nu este actualizat des, însă ocazional Duncan trimite gândurile pe care le are în închisoare unei persoane, care mai apoi le publică pe site. 4. White Enamel. White Enamel este unul dintre cele mai îngrozitoare site-uri web pe care le poți accesa. Site-ul te duce într-un tur al unui spital de psihiatrie abandonat. Te poți folosi de cursor pentru a te plimba prin locul bântuit, în timp ce pe fundal e redat o melodie cântată de un bărbat în vârstă. Cei care sunt slabi de îngeri ar fi mai bine să se ferească de White Enamel. Toată tensiunea te va înnebuni și vei ajunge să te întrebi dacă nu cumva și casa ta e bântuită. 3. Hashima Island. Cel mai îngrozitor lucru despre site-ul Hashima Island este că insula Hashima este un loc adevărat, care și-a câștigat reputația de insulă bântuită. Insula Hashima este plină de clădiri de beton abandonate, invadate de natură și neatinse de oameni de decenii. Aici s-au petrecut crimele japoneze de război și munca silnică din timpul celui de-al doilea război mondial. Deci, e de înțeles dacă ai fiori în timp ce vizitezi virtual acest loc. Hashima Island este website-ul care îți permite să faci acest lucru fără să cuprindă o broșură turistică. Te lasă să îndrezi mouse-ul și să te miști prin jur. Poți folosi și Google Street View pentru ca experiența înfricoșătoare să pară cât mai reală. 2. Rate My Poo. Evaluează excrementele. Site-ul acesta nu este atât de înfricoșător pe cât este de oribil. Rate My Poo este genul ăla de website, spune-mi cât de bine sunt îmbrăcat. Atât doar că aici oamenii își evaluează nu ținuta, ci, ei bine, excrementele. Utilizatorii pot încărca fotografii, în timp ce alții le oferă un calificativ. Este cel mai popular site de tipul acesta, iar utilizatorii nici măcar nu sunt anonimi. Poți afla toate datele personale care postează, de la gen, vârstă și data nașterii. Rate My Poo nu este pentru cei cu stomacul sensibil. 1. Bangchang Dong Ghost. Atunci când accesezi site-ul Bangchang Dong Ghost, primești o avertizare. Se recomandă discreția persoanelor însărcinate, în vârstă și a celor care suferă de afecțiuni medicale serioase.
Site-ul oferă o poveste despre o fantomă urbană, folosind animații înfricoșătoare care te vor speria rău de tot. Majoritatea nu rezistă să stea mai mult de câteva minute. A fost creat de același artist, Horang, care a creat Oxustation Ghost, un webtoon online care prezenta efecte înfricoșătoare 3D cu mâna unei fantome care iese din ecran pentru a te prinde. Bang Chang Dong Ghost spune povestea unei studente care plecase de la școală pentru a ajunge acasă când afară era deja noapte. Aceasta dă peste o femeie fantomă care își căuta bebelușul. Speriată, studenta încearcă să o păcălească pe fantomă, arătându-i o direcție greșită. Totuși, într-o întorsătură oribilă de situație, fantoma își pierde mințile și o urmărește. Odată ce fantoma o prinde din urmă, studenta leșină de frică. Când se trezește a doua zi, un vecin îi spune că o femeie din districtul ei s-a sinucis după ce a pierdut custodia copilului. Horang te face să trăiești fiecare moment experimentat de studentă prin intermediul animațiilor de groază. Când studenta dă peste fantomă, capul fantomei se întoarce dintr-o dată la 180 de grade, iar animația atacului îți va crea o sperietură pe cinste. Acestea au fost toate site-urile ciudate pe care le avem pentru tine astăzi. Ce părere ai despre ele? Ai avea curajul să le accesezi? Spune-ne în Nu. comentarii. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să apăsați Da, așa este videoclipul. Doar dacă puteți să scrieți acum în comentarii, dacă nu puteți să scrieți acolo dacă pe Instagram, puteți să fac un de Instagram. Care a fost asta dintre cele 10 topuri, care a fost cele mai creepy site-uri care v-a sperat pe voi, la care v-a dezgustat pe voi însăși. Cu acea voi să voi cu Costel. Să apăsați cu butonul de like și de subscribe. Și ne vom revedea în un alt episod. M-a salutat. Pa, pa!